Așa este un simbol, știți ce e acum? Îl căutăm pe Da Vinci în ea. Vreau să vă citesc și voi ce spun. Un vis cu Mona Lisa. Chipul tău se mută într-o noapte pe chipul meu. Și eu n-aveam cum să mai vând în afară decât arbori cu părul pe umeri, decât pietre albastre undoindu-și deasupra secerșuții, curbele unor spinări de păsări pe care cerul cu râuri de bolanci își lăsa calm în mișcări gânditoare, țăbile orientale și zgâriate ale nimicului. Scutea dimineții albușul zemos al unui om, din care eu ieșam singur, atât de singur, că se auzea prin sălintări ecoul unei stele adormite. Multă vreme drumurile trezemau țărâna doar de sărâtul tălpilor tale. Fântânile beau apa genunchilor tăi, din pumnii palmelor tale, din pântecul tău, în jurul lui dansau pentru nașteri ușoare țigăncile de la marginea clipățului, nici talele de miambal, și eu te iubeam, Mona Lisa. Și în jurul meu doar pereții, becul electric și cărțile. O pisică dansa la fereastra vecinilor. Un hoț își ungea funia spăzurătorii cu o întură de pește și funia îi se răsucea împlăzită pe gât. Hoțul făcea dragoste cu spăzurătoarea. O mașină opri în dreptul ochilor tăi care nu se vedeau, adică în dreptul pisicii din geam. Și eu am fusele une și tu îmi ții buzele în brațe să nu le strice luna ori cuvântul. Și din mașină, coborând între iepuri, se îndreptară agare ca trei bătrâni înțelepți, călcând în picioare firmiturile lor.